În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, drept măritorilor creștini, cei care sunt părinți simt că trăiesc altfel viața, altfel și-o duc, cu activitatea, cu munca, cu trăirea, dar orice părinte are niște responsabilități. Și trebuie să și le ia. Are niște griji și trebuie să le poarte. Căci doar de aceea e părinte. Orice părinte are niște teme de făcut. Și bine să nu cadă la examen de la ele. Și să le treacă. Că doar de aceea e părinte. Orice părinte are de dat exemplu bun la ai săi copii. Totdeauna. Și vorbă bună la a lui copii. Ce mult contează să știi să te ocupi de el, de ei. Și într-un sens trupesc și în alt sens sufletesc. În ambele sensuri trebuie. Nu unul lăsat și altul făcut, ci amândouă împreună. Așa merg lucrurile. Un părinte trebuie să aibă are o răspundere, dar trebuie să aibă răbdare multă. Răbdare. Îngăduință. Trebuie să le aibă în fiecare zi. Un părinte trebuie să știe că dacă are copii, nu-i de joacă. Ce este o realitate și trebuie să știe ce să facă pentru ei, spre zidirea lor. Un părinte bun știe că în fiecare zi are de luptat. În fiecare zi. Și lucrurile trebuie să-și o ducă cu curaj, cu credință, cu nădejde și cu dragoste. Așa trebuie să-și o ducă el. Trebuie să știe că trebuie să are nevoie el să dea educație bună la copiii lor. Un părinte, la lui copii, educație bună. Și asta se va vedea în viață. Trebuie să își arate dragostea pentru ei. Ca și copiii să simtă că acolo e ajutor totdeauna. Acolo ei au sprijin totdeauna. Și că nu sunt singuri niciodată. Trebuie să-i ajute. Să știe că copiii, că părinții sunt de ajutor și când nu pot umbla, dar le pot da vorbă bună sau pildă bună și asta înseamnă mult. Iar un părinte ce are copii trebuie să fie gata totdeauna de jertfă. Gata de jertfă. Orice ar fi și orice ar face. Copilul se culcă, dar părintele veghează. El doarme, părintele stă treaz. Și dacă e bolnav, părintele stă lângă el să-l vadă sănătos. Spune Scriptura Sfântă că datoria părinților o să adune pentru copii. Trebuie să adun pentru ei și material. Trebuie să faci ca să le dai ceva să aibă. Tu adun ce pun pe masă, tu adun cu ce îmbraci. Tu faci să-i acoperi cu ceva. Să le dai căldură și de toate. Tu ca părinte ai această datorie. Fiecare copil este un dar de la Dumnezeu, dar să cauți de acest dar, dacă l-ai primit și s-a dat. Dar dacă ești părinte, poți avea bucurii și necazuri. Că așa e cu copiii. Cine nu are, nu știe. Iar cine are, știe ce înseamnă asta. Cine are copii poate avea cu ei și împliniri, și laude, și certuri. Poate să aibă de toate. Că așa e când ai copii. Că și ei încă nu au mintea de plină. Nu-l maturizați. Și pot face unele sau altele, că doar sunt copii. Cine are copii știe care de muncă toată viața.
Asta este ceva ce trebuie să știe orice părinte. E greu cu copii, dar mai greu fără de ei. Doar cine nu are, poate să dă seama ce înseamnă. Să nu aibă pe nimeni urmaș să lângă cine să stea el, să cine să stea lângă el. Tot ce ai, dacă ai copii, prin ei parcă crește în intensitate, ai pentru ei. Faci și pentru ei ce mult contează. Dacă are reușite, ești acolo cu bucurie. De ceva n-a reușit, ești acolo și tu să-l faci să se ridice. Nu să cazi, ci să se ridice. De-i bolnav, ai vrea să suferi tu în locul lui, să-i tratamentul tu în locul lui. Și te duci la ceva rele, îl scuzi, zicând ce, alții sunt mai buni ca el. Că e al tău, că îl iubești, dar trebuie să-i dai educație. Și dacă îl iubești, trebuie să-i o dai. Citim noi în Sfânta Scriptură un exemplu, arhiereu Eli. Avea doi copii, doi feciori, care au urmat după el și erau preoți, slujeau la cortul sfânt. Dar Eli i-a iubit. S-a ocupat material de ei, dar a uitat să se ocupe de ei și spiritual. Aici n-a făcut-o. Și aici a avut de suferit și el și ei. Cei doi copii, Ovni și Fineas, au de suferit. Dar ei s-au purtat cum nu trebuie cu oameni. Cum nu trebuie s-au purtat. Și de aceea, iată, întâi mor copiii amândoi. În un război, mor amândoi. Și apoi moare și Eli, trist și necăjit. Că a uitat să le dea educație și sufletească. Dar în alt rând, ne întoarcem la alt exemplu. Am auzit noi de David. El a avut mai mulți copii, dar un copil ce-a vrut un fecior? Să ia tronul. Nu că nu le-a dat pildă bună, nu că nu i-a învățat, dar el a vrut să ia și să-și omoare tata. Asta a vrut. L-a bagiocorit pe David și își face o armată a lui. Și fuge David desculț din fața fiului. A fugit desculț. Și parcă rușinat, dar amărât și necăjit și întristat. Și apoi David își face armata lui și atât se războiește tata și fiul. Dar când a venit să se lupte, erau taberele în față, ce face David? Îi cheamă pe ofițerii lui și le spune: luați aminte să nu pățească nimic feciorul meu. El îl iubea. N-a contat cum este, ce a făcut. Era a lui. Și voia să nu îi se întâmple nimic rău la acel copil. Și de aceea le-a spus, deși era dușman în luptă, și voia să-l omoare pe tata lui. Dar vedem ce înseamnă inima de părinte. Vedem că spune Sfânta Scriptură că fiul lui David a murit. Îi se spune la David și el a plâns cu amar că doar era lui. N-a vrut să pățească ceva rău nimic. L-a plâns că l-a iubit. Ce înseamnă asta? Uneori, cu învățătură bună, cu pildă bună, de multe ori urmașii aleg ce-i rău, că li se pare lor că-i bine, că așa judecă ei și n-ascultă de o judecată mai matură. Luăm un exemplu iarăși, tot din Sfânta Scriptură. Și anume, noi am auzit despre acel fiu risipitor din Evanghelie. El cerea tatălui averea, dar lucra ceva el pentru ea? Nimic.
Dar de ce o cere așa? Așa i s-a părut că e bine. Era dreptul lui să o ceară și că o cere. O cere și tatăl curios le-o dă la cei doi frați. Cel mai mic ce face după un timp? O ia și pleacă în lume. Tatăl le-o dăruiește că iubește și îl iubește. Dacă el a fost departe, plecat, tatăl tot îl aștepta, zicând, poate că vine. Aude că e cheltuitor, sigur că a auzit, dar nu-l urăște, ci vrea să se întoarcă. Iar când îl se întoarce, tatăl fuge înaintea lui și cade pe grumaz și îl îmbrățișează, că doar era părinte, ce iubea copilul lui. Astăzi noi avem o evanghelie care ne vorbește despre datoria unor părinți de a lucra pentru copii și datoria unor părinților de a face asta. Și anume ni se spune la Matei 15, 21 cu 28, ce în vremea aceea s-a dus Iisus prin părțile Tirului și ale Sidonului și iată o femeie cananeancă din acele ținuturi, ieșind în calea lui, striga către dânsul și zicea, miluiește-mă, Doamne, fiul lui David, fica mea este rău chinuită de un diavol. El însă nu i-a răspuns niciun cuvânt. Dar, apropiindu-se ucenicii săi, îl rugau zicând, dă-i drumul, că-și strigă în urma noastră. El răspunzând le-a zis, nu sunt trimis decât mai către oile cele pierdute casei lui Israel. Dar ea venind, s-a închinat lui zicând, Doamne, ajută-mă! El însă răspunzând i-a zis, nu este bine să iei pâinea fiilor și să o arunci câinilor. Dar ea a zis lui, adevărat, Doamne, să și câinii mănâncă din fărâmiturile ce cad de la masa stăpânilor lor. Atunci, răspunzându-i Iisus, i-a zis, o femeie, mare este credința ta, fie ție cum voiești, să te mântui fica ei în ceasul acela. Durere are un părinte când vede că lui copil suferă de ceva. Durere. Și ar vrea să facă orice să-i treacă. Nu știm de când fica femeii cananeence era stăpânită de diavolul. Nu știm. Poate de mică sau de puțin timp. Nu contează, dar era stăpânită. Era. Mama ei știa ce boală are și căuta ajutor pentru ea. Lucrul ce intră în datoria unui părinte să o facă. Aude Domnul Iisus Hristos, aude că prin El se fac minuni multe, că cei îndrăciți scapă, cei care lor văd, mulți vorbesc, surzi aud și altele aude. Și aude că Domnul Iisus Hristos este în ținutul ei, aproape. Și merge și aleargă după ajutor la El. Ce nu face un părinte bun pentru copilul lui? Tot ce poate. Ea aleargă la Domnul Iisus Hristos și strigă din toată puterea, din toată inima. Ea, cu toată credința, strigă, miluiește-mă, Doamne, fiul lui David, fica mea este rău chinuită de un diavol. Strigă și spune ce are și ce necesități are, ce nevoi are ea.
și cu ce să o ajute pe ea, a strigat, dar parcă Domnul Iisus nu o aude. Să n-audă Dumnezeu, aude, dar a făcut ca și cum n-ar fi auzit. Să ne dea nouă pildă, nouă și la apostoli. Cum să te rogi când o faci? Cu câtă credință, stăruință, nădejde, dragoste, toate să se unească acolo când te rogi. Așa să faci, precum ea. De aceea parcă n-a auzit-o. Dar vedem că voința din ea și credința din ea nu o lasă să se dea bătută. Cum este iubirea unui părinte adevărat? Cum este și credința lui când lucrează pentru copil? Ce înseamnă să le ai pe acestea? Ce mult contează? Credința, dacă o ai, nu se dă bătută. Repetând ce a zis Pavel, toate le pot în Hristos care mă întărește. Iar Hristos era chiar lângă ea. Cum să nu o întărească? Le putea și o face pentru ea și pentru copila ei. Vedem, credința nu se dă bătută. Nu se dă. Ce aleargă, stăruiește, cu timp și fără timp și așa lucrează. Iubirea știe și să se smerească. Și a s-a smerit. Parcă Iisus citează pe cei din vremea lui care ziceau că samarenii sunt asemenea cu câinii. Dar n-a contat asta. Conta să o ajute, să-i vindece fiica. Vedem că rabdă ea pentru fiica ei. Prea adevărată, e gata să rabde mult. Nu s-a dat bătută de nimic, nici un pas n-a dat înapoi, ci merge înainte. Chiar apostolii au zis, Doamne, dă-i drumul că strigă în urma noastră, ea striga și se ruga. Vine, se pune în genunchi în fața lui Iisus Hristos și roagă să o ajute. Credința te pune să stai în genunchi în fața lui Iisus Hristos. Oare această îngenunchire ce face? Nu te umilește, ci te zmerește, dar te și înalță. Crede Dumnezeu. Dumnezeu celor zmeriți le dă dar. Asta face. Și dă și ei. Îi va face Iisus Hristos, îi va da dar. Ce înseamnă asta? Credința din ea, zmerenia din ea, dragostea de părinte din ea. Vedem lupta ce o duce ea. Vedem cum nu se dă bătută și merge până la capăt. Ce mult contează. Și a credea în Iisus Hristos, că este Mesia cel promis. Iar Iisus ce îi spune ei, o femeie, mare este credința ta, fie ție cum voiești, s-a vindecat fiica ei în ceasul acela. O laudă pentru marea ei credință. De aceea o face să stărui, alături de apostol, ce înseamnă a stărui, a rest ce ai. Și necredință puțină nu stăruie, puțin și se duce și pleacă, dar e avea. Sunt oameni care nu au credință. Li se pare că cine-s ei zicând că n-au? Cândva, într-o cârciumă, erau bărbați adunați, dar mergeau acolo să bea ceva. Cum se merge acolo? Unul însă le ținea o temă și le-a zis, când erau pus la mese, ei, dragii mei, zice, eu nu cred în Dumnezeu. Ați înțeles voi asta? Eu nu cred. Eu vin aici cu voi, dar eu nu cred. Voi ziceți că voi credeți, dar eu nu o fac. Și au întrebat toți, dar de ce? Sau ce cu tine, mă? De ce ești așa? Și a zis, dragii mei, eu doar dacă văd, cred. Dacă n-am văzut, nu cred. El așa le vorbea.
El era în mijloc și mese în jurul lui și la mese oamenii. Și el a avut o masă cândva la care a stat, dar s-a ridicat de la ea, să poată vorbi în picioare să fie văzut. La masa lui avea un pahar din care el încă n-a servit. La masa lui un om, ce era acolo, îi ia paharul și îl golește. El bea. Și îl pune gol pe masă. El tot vorbea când a terminat, s-a dus la masă să se pună jos. Vede paharul și cum la masă era numai cu un singur om, îi spune acelea, da, de ce mi-ai băut ce am avut aici? Și întreabă acela, dragul meu, m-ai văzut tu pe mine? Păi, dar tu ești la masă cu mine. Dar m-ai văzut? Tu ai zis că doar dacă vezi, crezi. Cum poți să zici dacă nu m-ai văzut? Respectă-ți tu ceea ce ai zis, doar dacă vezi. Și acela trebuie să-și închidă gura, să vadă că a vorbit aiurea. Și la aceia care sunt acolo pot învăța adevărul. Care sunt acolo, alții le pot da lecție. Așa între ei, cum sunt. Dumnezeu trimite și acolo oameni să dea o lecție, să o scânteie între ei, să lumineze. Și a înțeles că lecția lui nu-i bună și nu-i bine să stăruie în ea. Că nu dă roade și nu poate răspunde la o întrebare a unuia. De ce mă acuz dacă nu m-ai văzut? Că tu așa ai zis, că crezi doar în ce vezi. Femeia a crezut în Iisus. Și a venit cu credința ei până la capăt. Dar e bine așa să fim și noi. Dacă ne-am duce înapoi în timp și am vedea cum erau casele la țară, ne-am minunat să le vedem, dacă ne-am uitat la ele, la toate, cum erau ele făcute și zidite. Și de ce zic asta ca exemplu? În acea vreme, la țară, era un învățător la școală, în vremurile de demult. Și făcea învățătorul cu copii și desen. Și odată la desen a zis așa, vă dau ceva și voi să completați ce n-am completat eu în desen. Și le face o casă. O casă, acoperiș, bineînțeles, ușă, geamuri, face. Și cine a făcut eu, să faceți voi. Copiii s-au uitat toți la desen și au zis, da, dar noi știm, au zis fiecare în sinea lui, știu ce lipsește la casa asta, că doar avem și noi casă la țară. Cum să nu știm? Doar de aici suntem. Și fiecare a desenat pe hârtia dată ce lipsește. Ce a desenat copiii? Un coș, hornul, pe unde e să fum. Un copil însă stătea mai neliniștit și n-a făcut nimic. Se uita la alții, cum de ei au terminat de făcut și el încă nu. Tot se gândea, lipsește ceva, dar ce? Și gândindu-se, se luminează la un moment dat la față și zice, am ghicit ce lipsește. Și iată ce pune el în vârful casei. Ceilalți au pus toți acel coș de fum, hornul acela pe unde iese fumul. El însă a făcut altceva. Și anume, în vârful casei, acel copil a făcut o cruce. Îmi amintesc și eu în stat la noi, pe toate casele era cruce pusă. De la casă fără cruce. Acum mai vezi, case fără cruce le vezi. Nu le pune. Nu se mai gândește nimeni să facă și cruce la casă. Dar acolo cu copilul atunci i-a spus, semn că acolo trăiau creștini. Adică oameni ai lui Iisus Hristos, ucenicii lui Iisus, că ei poartă crucea lui și nu o lasă. S-a uitat învățătorul la toate. Când a ajuns la lui, a fost surprins. Cum de acest copil a văzut și altceva? Ceva la care eu nu v-am gândit ca învățător. Să arate că sunt ai lui Hristos. Mare lucru. Și acel copil
ne dă și nouă un exemplu. Ce înseamnă să fii cu credință? Asemenea, ne dă și femeia cananeancă exemplu, ce înseamnă să fii cu credință. Iar dacă o ai și lucrătoare prin iubire, știi ce dobândești tu aici și în cer? Ce? Te laudă Iisus Hristos și îți dă ce ai cerut. Dacă vrem să primim, să fim ca femeia. Și vom primi și aici și dincolo al lui ajutor ceresc spre bucuria veșnică a noastră. Cine are urechi de auzit, să audă. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Amin.